Salutare tuturor și bun venit pe canalul nostru de YouTube. Noi suntem Dana și Claudiu și împreună cu Mercedesul nostru pe nume Hans am pornit din nou în călătorie, de data aceasta în Tunisia, pentru prima dată pe pământ african. În episodul de astăzi descoperim cum trăiau berberii în casele troglodite care abundă în zona Matmata. Deci casa are 62 de ani, zice. De 62 de ani e cioplită. Ok. Ne îndrăgostim de peisajul acesta extraordinar, încercăm să ajungem la 2 sate și nu reușim. Și sincer, eu nu m-aș mai întoarce prin noroiul ăla. Nu știu, poate reușim să găsim alt drum. Suntem poftiți la masă de niște localnici și este ultima dată când mai putem folosi drona. De aici, din Matmata, începe povestea noastră de dragoste pentru Tunisia. Trecem printre plantații de măslini, foarte mulți măslini am văzut în Tunisia, măslini și curmai, dar foarte mulți măslini. Aparent este un mare producător de ulei de măsline, iar 80% din producție merge la export către marile companii din Europa. Din ce am auzit, prețul este între 3 și 10 euro pe litru. De când am intrat în Tunisia am observat că există foarte mult carburant de contrabandă care se vinde pe marginea șoselei și când spun foarte mult, sunt mai multe astfel de puncte de vânzare a carburantului de contrabandă decât sunt benzinării. Și astăzi ne-am oprit să vedem cât costă un litru de motorină, eram curioși cu cât e mai ieftin. Și am avut surpriza să constatăm că e mai scump chiar decât mai scumpă chiar motorina decât de la Peco. Un litru de motorină la Peco în Tunisia este 2 dinari, care înseamnă vreo 60 de cenți. De contrabandă se vinde cu 2,2, da, vând la bidon de 20 de litri pe care cer 44 de dinari. Sunt foarte multe familii care trăiesc numai din asta. Poliția închide ochii la treaba asta, adică e permis cumva și ne gândim că sunt cantități așa de mari de carburant care se trafichează, care se trec peste graniță, încât cu siguranță și la graniță toată lumea știe și probabil se plătește ceva către grăniceri, pentru că altfel nu ai cum să introduci atâta carburant în țară. Dar sunt foarte surprinsă că e mai scump decât la Peco și normal toți acești vânzători au clienți, pentru că altfel nu ar rezista. Țările vecine, ambele țări vecine ale Tunisiei, Libia și Algeria, sunt producătoare de petrol și acolo motorina e mult mai ieftină decât aici. Un paradox, nu?
Bună dimineața! Ia uitați-vă ce loc frumos de campare am găsit astăzi. De fapt, e impropriu spus că l-am găsit astăzi, l-am găsit aseară locul ăsta. Am ajuns aici pe la 6, când aproape se întuneca. E foarte aproape de drum, se vede acolo drumul, dar n-am avut nicio problemă. Suntem într-o zonă muntoasă între Medellin și Matmata și peste tot pe unde se vede verde sunt grădinile oamenilor așa de frumos lucrate cu măslin și cu curmali. Au trecut și pe lângă noi azi dimineață niște ciobani cu oițele lor și câțiva țărani pe motociclete și s-au dus să-și muncească grădinile. Bate un vânt teribil, dar e atât de frumos. Astăzi vrem să vizităm o casă berberă subterană și sunt o mulțime în peisajul acesta arid din regiunea Jebel Dahar. Încă nu se știe cu exactitate momentul în care triburile nomade au decis să se stabilească aici, în casele lor troglodite. Întreaga zonă a fost în mare parte necunoscută lumii exterioare până în anii 1960, când inundațiile severe au adus-o în atenția guvernului tunisian. Casele în sine sunt construite prin săparea mai întâi a unei gropi circulare adânci, în roca suficient de moale pentru a fi lucrată cu unelte simple de mână. Camerele sunt apoi săpate de jur împrejurul gropii, formând încăperile subterane și lăsând groapa principală ca o curte. Intrăm într-o casă tradițională, troglodită, de berberi. Odată terminată, construcția troglodită oferă adăpost și e o casă robustă, care poate supraviețui mulți ani. Dacă, desigur, ploile abundente precum cele din anii 1960 nu duc la inundații și, în unele cazuri, la distrugerea locuințelor troglodite. Totul este săpat în peretele de piatră. Da, și suntem așa la subsol sau la demisol, nu știu, o să întreb cum se întâmplă când plouă. Entrez les chambres. Bonjour, monsieur. Bonjour. Bonjour. Visitez les belles chambres. Entrez. Covoare tradiționale. Ce bine miroase în camera asta. Da, ierburi la uscat. Se decojește tavanul? Vreau să văd dacă e piatră sau pământ. E pământ. E o rocă moale, așa. O rocă moale. Da. E bine aici, e adăpost. E o casă. Da. Entrez les salons. Acesta e salonul casei. Viens, madame, viens. C'est très beau chez vous. Merci. Un petit peu, Francis, un petit peu. Un petit peu, moi aussi un petit peu. Ce bine arată toate covoarele. Vous avez 4 enfants? Oui. Doamna are 4 copii. garçons et filles.
3 băieți și o fată și locuiesc aici, zice. Entrei, monsieur, entrei. Ah! Mi-a facilități. Aha! Oui. O plăcintă și miere Miel, l'huile d'olive. și ulei de măsline. Combien d'années? Beaucoup d'années? Ok. 20? 60. 60? Mhm. Deci casa are 62 de ani, zice. De 62 de ani e cioplită. Mhm. Ok. Allez, manger, hein? Hai. Merci. Ça, c'est du pain? Le pain, oui. Oui. À l'extérieur, les fours. Aha. Four. Comme ça, comme ça. Eu scrie ulei și miere. Ça, c'est du miel et de l'huile. L'huile d'olive. D'olive. Aha. Roman? Romanie. Romani? Mhm. Miere. Miere. Deci aici avem miere și ulei de măsline. Ceai cimbru. Ah! Nu cred, ceai de cimbru. Petite, Aha. comme ça. Petite. E bună combinația asta, ulei de măsline cu miere, n-am mai întâlnit. Elle est miere, elle est Marie. Bzz. Mhm. Elle est montagne. Votre mari? Ouais. Mhm. Miere, elle est cimbru. Miere de cimbru. C'est bon. Rosmarino. Rosmarin, da. Ça, c'est du thé? Oui. Coca-Cola Barbary. Nu Coca-Cola. Vous buvez beaucoup? Ouais. Beaucoup de thé. Ok. Quand il pleut, pas de problème ici? Un petit peu. Intră apă, când plouă, deci. Un pic. C'est beau ça. Moi. C'est vous qui l'avez fait? Yeah. À l'extérieur. Mhm. Comme ça, comme ça, comme ça. Comme ça, comme ça. Da, război. Are un război doamna și face astea. Ce frumos. Elle est touriste. Mhm. Ça y est, oui. Les touristes achètent? Yeah. Mhm. Elle est français, elle est romane, elle est english. Manger, cool, cool. العرب cool, cool. Cool, cool, cool. Ciucran. Bravo. Ici? Large. Bă, Nu e greu, e orz. D'eau pour boire Alors, oui, à l'extérieur. à l'extérieur? Comme ça, Aha, oui. ok. Deci ca o fântână, cred eu. Că mergem și vedem după aia. Electricité, elle est batterie. Tiens. Aha. Și electricitatea, curentul e cu baterie. Batterie. Aha. Ouais. Ça, c'est votre cuisine? Oui. Și asta e bucătăria. Bucătăria, doamne. Ah, ça, c'est avec de l'électricité ou avec du gaz? Là, la gaz. Gaz. Ouais. Comme ça. Așa, o butelie de gaz. Aha. C'est joli. Shukran. Ouais. Comme ça. Așa se măcina odată ursul. Ça.
beaucoup de travail, hein? Oui. يلا علي بابا يلا ترافاي يلا يلا فيت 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 الكسكس تونسي برافو بوكو كسكس ها Cuscus? كسكس لي شوربه لي فارينه وي Aici ar fi războiul, unde face doamna covoarele. Comme ça, comme ça, madame. Comme ça, comme ça, comme ça. Oui, oui. Yeah. Iar acesta este steagul berber. Și aici cred că e fântâna de care zicea doamna mai devreme. Asta e un lucru bun ca o apă. Mi-a plăcut tare mult vizita la casa troglodită de berberi, că a fost așa necomercial. Da, a fost relativ autentic. Nu poți să spui că necomercial, că oamenii își deschid casa ca să câștige ceva bani. A spus că putem să-i dăm noi cât vrem și nu a fost așa insistentă să cumpărăm ceva sau... Mi s-a părut foarte fain, nu vorbea prea bine nici engleză, nici franceză, am înțeles așa cât de cât niște lucruri, dar fain să vedem cum e o casă troglodită. Astăzi e cu o aventură. După ce era să rupem mașina în noroi, că am alunecat și am lovit și niște bolovani, acum am pierdut traseul și sincer eu nu m-aș mai întoarce prin noroiul ăla. Nu știu, poate reușim să găsim alt drum. Și suntem așa, în mijlocul naturii, pustiu. Bate un vânt afară care te spulberă. Trebuie să găsim o soluție. Deci am hotărât să ne întoarcem pe același drum. Am încercat și prin altă parte, dar nu e posibil. E prea mult noroi. Bucata aceea prin care am trecut prima dată e cea mai mare bucată de noroi. Noi am pus diferențialul blocabil și ajută un pic, dar tot e destul de greu. Cum ar zice arabul, inshallah trecem, alhamdulillah. Bravo, Hans! Vreau să zic că lui Hans nu-i place prin noroi, dar cred că nouă nu ne place prin noroi. Mie mi se pare că atunci când rămâi blocat în nisip, parcă e mai ușor să te deblochezi, parcă nici nu e așa mizerie ca în noroi. Este plin de case troglodite în această zonă. Unele sunt locuite, altele par să fi fost abandonate. Arată foarte interesant. Și peisajul arată foarte interesant. Zici că ești în 1001 de nopți.
oprit să luăm o pauză de prânz. Arată superb în jurul nostru. A scăpat? Sau s-a vărsat mâncarea? A scăpat. Frigizerul nostru a înghețat. Locul ăsta nu pare să fie tocmai potrivit dacă plouă, că mergem pe Oadi. Da, și terenul pare că se face cam noroios dacă... Dar a plouat de curând, nu știu când, probabil când am fost noi pe Gerba, acum 2 zile. În jurul fiecărei grădini, cu măslini și cu palmieri, au construit ziduri, fie din piatră, fie doar maldere înalte de pământ, probabil ca să protejeze un pic grădinile, dar atunci când vine apă mare, văd că nu toate rezistă. Dacă am spus, dar planul era să mergem la un sat, am dat de nămolul acela, n-am reușit și acum încercăm să ajungem la alt sat părăsit. Dacă vom reuși să ajungem Chiar nu știu, da. Dana s-a dus să verifice cum este urcarea. Mi s-a părut mie sau domnul acela a zis că nu e bun drumul de acum înainte? A zis că e așa și așa, nu e bun. 2 km. Eu am înțeles că nu e bun. Gata? Cred că până aici ne-a fost. Da, sunt foarte mari găurile. Da, nicio șansă. Avem noi ceva gardă la sol, dar nici chiar așa. S-a lăsat liniștea la noi în mașină. Nu mai zice nimeni nimic. Suntem dezamăgiți că n-am reușit să ajungem. Astăzi e una din zilele alea când ne ajungem nicăieri. Trebuie să ne gândim unde dormim la noapte. Păcat, că drumul a fost fain până aici, a fost frumos.
Bună dimineața! Suntem în același loc în care v-am lăsat aseară cu imaginile acelea frumoase din dronă, care apropo au fost ultimele, pentru că aseară s-a întâmplat ceva total neașteptat și anume telecomanda dronei a încetat să mai funcționeze în timp ce eram în zbor. Nu se aprinde, nu face nimic, am încercat să o încărcăm, nu se poate și în concluzie nu știu ce se va întâmpla, deocamdată drona e inutilizabilă. Dacă ați mai întâlnit asemenea situație, dacă știți ce trebuie făcut, noi ne-am uitat un pic pe niște forumuri și aparent ar trebui să mergem cu ea la reparat, dar nu știu dacă aici în Tunisia se poate, pentru că aici e ilegal să zbori cu drona. Dar o să încercăm oricum să o reparăm cumva. Noi avem un DJI Mini 2. Nu știu, dacă aveți idei ce se poate face, dacă ați mai întâlnit situația asta, vă rog, lăsați-ne în comentarii. Astea sunt noile achiziții. Ne-am luat astăzi aceste două blănuri de oaie de la un domn care ne-a abordat în timp ce puneam apă de la moschee. N-am găsit astăzi altundeva de unde să punem apă. Ne-am dus la moschee să luăm apă și a venit cu două astfel de blănuri de oaie în sac și ne-a întrebat dacă vrem. Probabil că cineva de la moschee l-a avertizat că sunt acolo doi turiști, nu știu, că altfel nu văd de ce ai umblat cu blănurile după tine. Nu ne-a plăcut ce ne-a oferit acolo, erau prea mici, nu se pliau așa peste scaun și ne-am dus până la el acasă și ne-am ales noi de acolo. Claudiu zice că o să mirosim a oaie, pentru că nu sunt foarte bine tratate și au așa un mic un miros un pic. Chiar ne doream niște blănuri din astea, pentru că seara e răcoare și nu poți să stai afară dacă nu pui ceva pe scaun. 20 de euro, ceea ce e un preț foarte bun pentru amândouă. Am avut astăzi una dintre zilele acelea pe care mi le-am dorit întotdeauna, și anume să mi se întâmple ceva neprogramat, să merg așa pe un drum către o destinație pe care mi-o aleg eu, este adevărat, dar apoi, nu știu, pe drum să se întâmple chestii pe care nu le-am prevăzut și care să fie surprize plăcute, bineînțeles. Și exact asta s-a întâmplat astăzi. Am pornit de la locul acela unde am dormit azi noapte, către un alt sat care se numește Cemlali și acolo n-am găsit nimic interesant. Dar la întoarcere am văzut un sat părăsit, lângă un sat care părea că nu e părăsit, și am vrut să urcăm până acolo, pentru că era așa pe o culme de deal. Și am urcat, într-adevăr, în satul acela locuiau doar două familii și apoi am urcat către satul vechi și ne-am pierdut așa un pic printre ruine și am încercat să vedem dacă mai e ceva în picioare. Nu mai era mare lucru. Am nimerit fără să vrem într-o casă de berberi care cred că mai era încă folosită, nu știu dacă locuită, dar folosită sigur mai era. Și am putut să vedem cum arată și o casă din aceasta, care nu este dedicată turiștilor, cum a fost cea de mai devreme. Mi-a plăcut, a fost foarte autentic. Erau acolo lumânări, multe lumânări, și avea și un miros ca și când ar fi aprins niște bețișoare. Era un miros parfumat.
și avea o amforă într-un colț și apoi mai erau sprijinite de perete multe saltele din acelea de paie, care cred că se pun pe jos. Ne-a plăcut tare mult, am coborât până am găsit niște moschei mai micuțe, tot din satul acela părăsit. Și când am vrut să ne întoarcem către partea locuită, unde îl lăsasem pe Hans, am intrat în grădina unor oameni pentru că pe acolo găsisem noi drumul și domnul respectiv a ieșit și ne-a rugat să venim la el și să bem un ceai. Era o familie compusă din 3 persoane, mamă, fiică și fiu. Ne-am așezat pe jos, într-o cameră destul de austeră, nu aveau acolo mare lucru decât niște saltele puse pe jos, pe care stăteau și se acoperea, era și o pătură pe acolo, și o măsuță mică pe care serviseră prânzul și într-un colț era un loc unde făceau focul și pentru ceai. Dar locul de făcut focul pentru ceai era foarte mic, într-un creuzet, așa, nu era o vatră propriu-zisă. Ne-a adus mâncare, am doar un video cu telefonul, pentru că în astfel de situații e delicat să scoți dita mai camera și microfonul, oamenii sunt intimidați și strică oarecum experiența pe care o faci. Și așa că nu am vrut să filmăm, am filmat un pic cu telefonul, că cu telefonul e mai simplu. Mâncarea, ne-a dat un cuscus, care a fost destul de picant. Aici folosesc harissa, e o pastă făcută din ardei iuți și a fost destul de picant. Și am gustat un pic din cuscusul acela și apoi ne-a servit cu ceai, care era un ceai negru foarte dulce. Din păcate nu vorbeau bine franceză și nici engleză și așa că ne-am înțeles așa prin semne cât de cât și le-am arătat pe hartă de unde venim și le-am spus singurele 2-3 cuvinte pe care le știm în arabă. Și cam asta a fost tot. Așa că am avut o zi absolut fabuloasă. Ce spuneam eu, Clauis, tot timpul? Că nu mă bagă și pe mine nimeni în casă să-mi dea un ceai. Uite că mi s-a întâmplat astăzi în locul în care nu mă așteptam. E tot roșu. Zici că e pictat. Noapte bună! Noapte bună de la 6.